Bună ziua tuturor, dragi prieteni din România! Aș dori să vă vorbesc astăzi despre matematica care eu cred ar trebui să fie folosită pentru a descrie realitatea, pentru a descrie Pământul. Noi știm că Pământul este plat și pentru a ajunge să înțelegem cu cât mai bine posibil realitatea care constituie acest pământ plat, eu cred că trebuie să introducem o matematică și o geometrie, dar și o fizică, dar începem cu matematică și geometrie diferită de ceea cu care noi suntem obișnuiți și care am învățat la școală. Eu vreau să vă vorbesc mai ales despre matematica fractală, geometrie fractală, care este cea mai potrivită pentru a ajunge să descriem cel mai în profunzime realitatea pe care ne înconjoară. Ce înseamnă matematica și geometrie fractală? E bine, acestea sunt diferite de geometria euclidea cu care noi suntem obișnuiți să folosim pentru a descrie de obicei realitatea. Dar gândiți-vă un pic, ați fi în stare să descrieți cu geometria euclidea un nor sau valurile unui râu? E greu. Bine, unul ar spune probabil că în mod teoretic ar putea să facă orice având în mână instrumentele geometriei euclidei. În realitate nu este așa. Pentru a înțelege cu cât mai bine care sunt fenomenele legate de realitatea, noi trebuie să folosim geometria fractală. Pentru a înțelege un pic așa, numai o idee de diferență între geometrie fractală și geometrie euclidea, gândiți-vă la un segment, o piesă a unei linii. Noi știm că o linie infinită este făcută de infinite puncte, în timp ce un segment, o bucată de o linie, în geometrie euclidea este făcută de un număr finit de puncte. În geometrie fractală este diferit. Adică noi, cu cât avem două puncte apropiate, foarte apropiate una de celălalta, oricum am putea să fim în stare să găsim un punct între cele două puncte A și B. Un punct C vom fi mereu în stare să-l găsim în geometrie fractală. Deci înțelegeți cât de potrivită este această geometrie pentru a descrie realitate care este egală în dimensiuni mari, dar și în dimensiuni mici. As above, so below, spuneau engleși. Acest principiu alchemic este valabil pentru a înțelege faptul că pentru a descrie realitatea trebuie să fim în stare să găsim un întreg mare care apoi este repetut de multe ori în scara mai mică și deci dacă noi ajungem să înțelegem care este acest întreg mai mare în geometrie fractală, noi suntem în stare să descriem mai bine realitatea decât cu geometria euclidea. Așa, dacă noi ne gândim un pic, cât valorează pi? În italiană se spune pi grec. Pi 3,14 este un număr irațional care în geometrie euclidea ne permite să descriem raportul între circumferență și diametru unui cerc. În realitate, fiind un număr irațional, nu poate să fie exprimat de o fracțiune și are un număr infinit de cifre decimale după virgulă. Pentru a descrie bine acest pi grec, oricum, noi trebuie să găsim acel întreg care ne dă natura fractală. Acesta este 3. In fact, există unele serii matematice, căutați de pildă seria matematică a lui Nilakanta, un matematician indian, care exprimă pi grec făcut de 3 plus un fractal mai micuț, un alt fractal și mai micuț, și așa mai departe. Și toate numerele care descriu realitatea sunt numere iraționale și ar trebui exprimate cu un număr întreg plus niște fractale mai micuțe.
Să vorbim de pildă despre înălțimea soarelui. Am spus că cu o experiență în stil eratostene, noi putem să înțelegem faptul că pe un pământ plat, înălțimea soarelui, când acesta este pe tropicul Cancerului, este de 6300 și ceva kilometre, adică raza globului, așa zisă, raza globului. Dar acest număr, 6300, la polul nord este raza globului este 6356 de kilometri, este în realitate un număr irațional care nu poate să fie pe deplin înțeles în mod foarte precis. Deci noi am trebuit să găsim în geometria noastră fractală un număr întreg plus acest întreg repetat în mod fractal de mai multe ori, așa fel încât noi suntem în stare în acest mod să înțelegem mai bine intimitatea realității. E bine, cum poate să fie exprimată, deci, această înălțime, înălțimea Soarelui? Uitați-vă un pic la această serie matematică. 6660 minus 666 împărțit 2 plus 666 împărțit 20 minus 666 împărțit 200 și așa mai departe la infinit. Deci, dacă voi încercați un pic cu calculatorul vostru să faceți această socoteală, veți vedea că ajungeți în mod destul de precis la 6356 de kilometri. Deci, întregul nostru fractal este dat de 6660 de kilometri, care descrie foarte bine înălțimea Soarelui. 666, numărul fiarei din Biblie, din cartea Apocalipsa. În realitate vom vedea că are legătură acest lucru. Totuși nu aici vrem să discutăm despre acest lucru. Un instrument matematic care puteți să folosiți și care poate să vă explice, să explice acest 666 de unde vine sunt patrate magice. Căutați pătratul magic al Soarelui, veți vedea că constanta magică este 666. Au de a face cu magie? Nu prea știu. Știu că aceste pătrate sunt folosite la școală în Italia, la școli, la clase mici, pentru a învăța copiii cu matrițe. Este adevărat, aceste pătrate ar putea să aibă legătură într-adevăr cu magie. Se spune că aceste pătrate magice al Soarelui și ale planetelor au fost făcute, studiate de regele Solomon când el deja devenise idolatru și se închina la Soarele, la Lună și la toată armata cerurilor. Deci, unul ar trebui să fie atent la ceea ce studiază. Totuși, acest lucru numai pentru a arăta faptul că există instrumente matematice antice care arată faptul că cineva deja în antichitate descoperise faptul că Soarele este legat de un număr întreg, adică 6660. Aceste numere sunt numere deosebite, se numesc numerele lui Arshad. Numerele lui Arshad sunt un alt instrument matematic care eu voi folosi pentru a descrie Pământul și sunt acele numere care sunt divizabile pentru suma cifrelor lor. De pildă, numărul 72 este numărul de Arshad pentru că este divizibil pentru 9. 72 este divizibil pentru 7 plus 2, 9. 81 este numărul lui Arshad, întrucât este divizabil pentru 9. Și așa mai departe, numerele de 3 cifre, de pildă cu cifre repetate, 111, 222, 333, sunt numere lui Arshad. 666 este numărul lui Arshad. În mod asemănător, voi folosi și de numere lui Demlo. Arshad și Demlo sunt numere care au fost studiate, descoperite de un matematician indian, al cui nume era Caprekar.
Numerele lui Demlu sunt numere 1, 1, 1, deci cu 1 repetată de mai multe ori, ridicată la pătrat. Acestea sunt numerele lui Arshad și acest lucru este important pentru că vom vedea că geometria Pământului are legătură cu numărul 111. De pildă, dacă voi luați un meridian al Pământului, care este lung circa cam 40.000 de kilometri, faceți divizat pentru 360 de grade și veți vedea că un grad de latitudine are 111 kilometri. Deci, sunt niște instrumente matematice importante, de pildă numerele lui Fibonacci, acesta este un alt instrument foarte util, și numerul de aur 1,618, și acest număr este irațional și vom vedea că este prezent de mai multe ori în creația lui Dumnezeu. Eu vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit, probabil nu este destul acest video pentru a înțelege bine care sunt aceste instrumente matematice, dar în viitor, când voi folosi una dintre aceste instrumente, voi încerca să fiu mai clar. Vă mulțumesc! Dacă încă nu l-ați făcut, inscrieți-vă la canalul meu YouTube. Vă salut! Ciao! Ciao!